Oricât de mare a fost Ștefan al Moldovei, niciodată nu a îndrăznit să treacă Dunărea să-i atace pe otomani. Deși s-a războit cu toți vecinii, trimițându-și chiar oștile pe teritoriile acestora. Și deși avea mult mai multe resurse economice și militare decât a avut contemporanul său, Vlad Țepeș al Valahiei, care a făcut-o. Vlad nu a exceptat însă pe nimeni. În Transilvania a făcut-o de cel puțin 5 ori mai insistent și mai destructiv decât a făcut-o Ștefan cel Mare. Să fie oare aici secretul și răspunsul la marea întrebare: ce l-a apucat pe Vlad Țepeș, conducătorul unei țărișoare destul de sărace, mai mică decât Bulgaria de astăzi, să atace cea mai mare putere militară eurasică a vremii? Sau chiar a fost un sinucigaș politic sau iraționalul turbat imaginat de criticii săi? Începem astăzi o serie de 3 episoade despre cea mai subestimată operațiune militară românească, deși în realitate este cea mai spectaculoasă dintre toate. La final vă promit că veți realiza că fără această campanie Vlad nu ar fi avut reputația pe care o are astăzi. Nu celebrul atac de noapte pictat de Teodor Aman l-a făcut celebru, ci o campanie militară ignorată de toți în ciuda imensei sale complexități. În slujba regelui Ungariei. De aproape un secol și jumătate, istoricii încearcă să explice de ce Vlad Țepeș a declanșat un conflict care, în toamna lui 1462, le-a costat tronul. Interpretările macropolitice pornesc de la un fapt cert. Vlad era aliatul apropiat și vasalul regelui Ungariei Matia Corvin. Mai mult decât atât, descoperirile recente sugerează că în ajunul campaniei din iarna lui 1461-62, Vlad i-a devenit și ruda apropiată prin căsătoria cu o verișoară după tată a regelui, situație unică în istoria medievală românească. Relația lor strânsă reiese limpede din depeșele trimise constant de Vlad la Buda pentru a-l informa pe rege despre desfășurarea operațiunilor militare. Acesta este și motivul existenței celebrei scrisori a lui Vlad Țepeș, trimisă din București pe 11 februarie 1462. Prin aceasta, Vlad îl informează detaliat pe rege despre punctele atacate și mai ales despre daunele produse. Nu omite însă să ceară ajutor militar și tocmai acesta este punctul esențial al acestei scrisori, punct ignorat de mulți istorici. Pentru a afla scopul adevărat al acestei scrisori, rămâneți cu mine de-a lungul acestei serii de 3 episoade. Scrisoarea cu pricina informează despre desfășurătorul și mai ales despre rezultatele campaniei. Nu ni s-au păstrat scrisori prin care Vlad îl anunța pe rege că are de gând să-i atace pe otomani și nici de la rege care să-l încurajeze ori să-l forțeze în această direcție. De aici întrebarea: cât a știut regele Matia Corvin despre planurile de campanie? Judecata unor istorici a fost simplă. Matia era seniorul, deci era musai să știe tot ce face și desface vasalul său. Deși nu există vreo dovadă negru pe alb, se poate ca, măcar prin spioni, Matia să fi aflat de pregătirile și intențiile lui Vlad. Nici în privința sprijinului militar lucrurile nu sunt mai clare. Cererea lui Vlad sugerează fie lipsa ajutorului, fie nevoia de suplimentare în fața unei așteptate reacții otomane. Aici apare problema centrală. Dacă Matia nu era de acord, de ce ar fi sprijinit acțiunea? Iar dacă nu a sprijinit-o, de ce și-ar fi asumat Vlad un asemenea risc? Să nu se fie așteptat la reacția atât de hotărâtă a sultanului? Pe cont propriu. Potrivit unor cronici otomane, Vlad ar fi acționat independent de rege, care ar fi fost informat abia când i-au fost prezentate la Buda capetele demnitarilor otomani uciși. Perfidul voievod ar fi încercat astfel să-l târască pe Matia Corvin într-un război anti-otoman, adică
Așa cum bănuiesc unii că ar fi procedat Netanyahu cu Trump în cazul Iranului. Să fi fost Netanyahu jucat în acest film de către Vlad Țepeș? Ori aceasta este o perspectivă post-factuală, adică de după rezolvarea diplomatică între unguri și otomani a tensiunilor din 1462. Adică diplomații unguri ar fi reușit să-i convingă pe otomani că Vlad este un dement cu care nu se poate înțelege nici măcar seniorul său. Este însetat de sânge, Dracula! Și că voievodul, ca orice ins irațional, ar fi acționat de unul singur, fără consimțământul regelui. Știm că, probabil înaintea lansării operațiunilor valahe, otomanii au încercat să-l captureze pe voievod printr-o falsă misiune diplomatică condusă de avocatul patriarhului ortodox al Constantinopolului, grecul Thomas Catavolinos. Vlad simțise cursa și în loc să fie capturat, i-a capturat el pe cei trimiși să-l captureze și, conform obiceiului, i-a tras în ceapă. Apropierea periculoasă de Matia în 1461, consolidată prin planurile de uniune matrimonială, ajunseseră probabil la urechile sultanului, ruinând astfel capitalul de încredere în voievodul valah. Vlad era omul ungurilor și trebuia înlăturat. Eșuata operațiune de capturare l-a convins pe Vlad că otomanii lucrează activ la înlăturarea sa din domnie și că, inevitabil, aceștia vor trimite cândva armate mai puternice potriva sa. Două lucruri îi trebuie: să lovească primul și să-l implice cu orice preț pe protectorul său, Matia. Faptul că Vlad a fost arestat în noiembrie 1462 la porunca regelui arată că Matia era deranjat de faptul că ruda sa, Vlad, încerca insistent să-l implice într-un conflict care nu era pe lista sa de priorități. De mai mulți ani, Matia era sprins în conflictele legate de securizarea propriei domnii. Pericol iminent pentru el nu erau otomanii de care îl separau Dunărea, Carpații și un lanț de vasali extracarpatici meniți să preia șocul otoman, ci împăratul german Frederic al III-lea și cei care îl susțineau în regat să preia coroana Sfântului Ștefan, coroană pe care adversarii o furaseră la propriu în urma unei operațiuni la care până nici Hollywoodul nu s-a gândit. Asta îl ustura cu adevărat pe Matia, nu ardoarea cruciadei la care îl tot instigau papa și venețienii. Însă, ca să-i încurajeze să-i mai trimită și alți bani, Matia s-ar fi înșenat că face ceva, lăsându-l pe omul său, Vlad al Valahiei, să-i zgâdere un pic pe otomani. Mircea, te prezint și tu spui, arăți că lucrezi. Arăta astfel că cruciada a început și că de acum încolo banii pot curge fără număr. S-a întins însă Matia mai mult decât era plapuma, pomenindu-se la ușă în vara lui 1462 cu otomanii, în condițiile în care la ușa sa se aflau deja dușmanii care îl sprijineau pe concurentul Frederic al III-lea. Știm că Matia se lăuda peste tot în Europa cu isprăvile lui Vlad la Dunăre și că a trimis copii ale celebrei scrisori din februarie 1462 ca dovadă. Acesta este și motivul pentru care scrisoarea ni s-a păstrat în chiar 2 copii până astăzi. Așa a devenit Vlad o figură cunoscută și chiar o senzație în vestul Europei. Campania în sudul Dunării și mai ales laudele de sine ale lui Matia l-au făcut pe Vlad cu adevărat cunoscut. Însă, întrebarea rămâne: chiar îl sprijinea Matia pe Vlad în vreun fel sau doar profita de acțiunile acestuia ca să-i stoarcă de bani pe papă și pe venețieni? Speculații. Dar dacă situația a fost exact invers? Aici vă avertizez însă că intrăm de-a binelea pe tărâmul speculațiilor. Ca istoric nu mă simt prea bine să spun toate acestea fără a avea surse scrise care să mă susțină. Dar nici despre alternative nu avem prea multe. Așa că
să-i dăm drum. Explicația speculativă a luat în calcul o intervenție directă a emisarilor papali și venețieni la Târgoviște și București. Sătui de tărăgănările lui Matia, papa și venețienii ar fi încercat să-i forțeze mâna regelui îndărătnic. Iată cum. Italienii l-ar fi motivat financiar și mai știu eu cum pe voievodul Valah ca să-i sâcăie pe otomani atât de rău încât aceștia să riposteze energic, ceea ce l-ar fi pus pe Matia, seniorul său, într-o situație din care putea ieși doar pe ușa dorită de papă și de venețieni. Pomenindu-se în propria ogradă cu armatele sultanului, lui Matia nu i-ar fi mai rămas altceva decât să-și mobilizeze în sfârșit forțele împotriva necredincioșilor. Și știm că a făcut-o. Numai că acestea înaintau către Carpați cu viteza melcului turbat în vara târzie și la începutul toamnei lui 1462. Ajunse acolo, marea lor faptă de vitejie a fost arestarea tocmai a celui care făcuse ceva împotriva otomanilor. Sau tocmai de aceea l-au arestat, ca să i-o plătească pentru că se conjurase cu papa și venețienii împotriva regelui? Venețienii aveau un interes chiar dublu. Dacă reușeau să deschidă un front la Dunăre, mare parte a resurselor militare otomane ar fi fost dirijate într-acolo, ceea ce însemna ca ei să aibă mai puțin stres în Mediterana. Această teorie ar răspunde la întrebarea pe cine s-ar fi putut baza Vlad în cazul reacției otomane. Pe venețieni și mai ales pe banii lor. Oare? Poate că venețienii atacau pe la spate pe otomani în Mediterana, în timp ce aceștia îl atacau pe Vlad la Dunăre. Însă vedem că Matia nu a fost prea bucuros să vadă manevre otomane în grădina sa, chiar dacă nu a făcut prea multe să le împiedice direct. Nu era deci conștient că se pune la cuțite cu Matia, principalul său susținător, care îi mai și făcuse de curând deosebită onoare de a-și-l face rudă apropiată? Erau banii venețienilor mai tentanți decât susținerea politică din partea seniorului și rudei sale? Năpusiți-vă în comentarii cu opiniile dumneavoastră. Firește, după ce ați luat în stăpânire butonul de abonare și clopoțelul de atenționare. Tot mai puțini privitori se abonează în ultimul timp și asta nu-i place deloc măriei sale. Strategie reciclată. Descoperirile mele recente m-au lăsat chiar și pe mine cu gura cascată. Ca să mi-o închid, am recurs la soluții domnești de pe domeniile Davidescu. Pe lângă ce am aflat despre adevăratele intenții ale lui Vlad Țepeș, citând registrele otomane de recezământ, ultima și până acum cea mai mare descoperire a mea a fost acest Vinars. Înainte de a vă revela ce am descoperit la turci, apropo, încă nepublicat, dumneavoastră fiind primii care află, înaintea colegilor mei de breaslă, să vă împărtășesc entuziasmul meu legat de domeniile Davidescu. Trebuie să știți de la bun început că noi facem reclamă doar la produsele care ne plac nouă. Nu suntem consumatori profesioniști și nici nu încurajăm excesul, așa cum ne reproșează unii puritani, pretinși prieteni ai canalului. Vă prezentăm produsele de pe domeniile Davidescu numai și numai fiindcă suntem absoluți fascinați de ele. Iar după descoperirea acestui Vinars am devenit cu adevărat dependenți. Habar nu aveți ce eforturi supraumane depunem în timpul filmărilor să nu golim această sticlă. Atât de nebuniți suntem de gustul fin, cu discrete nuanțe dulci și parfumate al acestui Vinars, că Albert și cu mine ne-am comandat deja pe banii noștri câte un box întreg de sărbători. Nu-l vom goli tot deocamdată, așa cum nici pe dumneavoastră nu vă încurajăm să o faceți, ci îl vom folosi ca booster de inspirație la scrierea următoarelor episoade. Mulțumim domnilor Davidescu că susțin tot acest an costisitoarea producere a episoadelor noastre. Hai noroc și nu uitați! Când o fi mai rău, așa să ne fie. Ca la 4 dimineață, când se duc oltenii în piață. Citind
registrele otomane, deja publicate de bulgari în anii 60 și republicate de unguri recent, nu mică mi-a fost uimirea să descoper pentru a nu știu câta oară cum istoricii români și-au făcut un obicei din a ignora izvoarele otomane. Avem norocul, chiar de-a dreptul, de a ni se fi păstrat registrul otoman de recensământ al provinciei otomane devastate de Vlad, fix din această perioadă. În el sunt menționați mai mulți spahii. Țineți-vă bine de scaune și lăsați paharele jos înainte de a le vărsa pe dumneavoastră. Valahi. Da, valahi, oamenii voievodului Valah Basarab. Unde erau concentrați acești spahii valahi? În jurul localității Despot Bergos, adică fix una din localitățile atacate de trupele lui Vlad și consemnate în celebra scrisoare din februarie 1462. Și mai și, la nici 2 km de această localitate este consemnată fundația pioasă Vakfă în otomană din jurul mănăstirii Basaraba. O mănăstire, deci, ctitorită de familia și de susținătorii boierului pretendent. Vedem cum Vlad și-a atacat punctual dușmanii direcți, fix la fel cum o făcuse înainte, cu mult succes, în Transilvania, de numai puțin de 5 ori. Vlad a atacat așadar punctual actori regionali, boieri oponenți și mai ales pretendenți la tron refugiați la otomani, dar și diferiți bei de margine, uci-beii, ale căror politici i-ar fi afectat interesele în modul în care o făcuseră și sașii transilvaneni. Asemenea brașovenilor și sibienilor, acești bei ar fi putut derula, fără știrea ori încuvințarea conducătorului, politici defavorabile voievodului Valahii. Vă reamintesc că în 1448 Vlad venise prima dată pe tron cu ajutorul beiului de Nicopole, dar, neobținând confirmarea de la poartă, fusese forțat să plece în exil după numai 2-3 săptămâni. Un alt exemplu îl reprezintă încercările repetate ale lui Mehmed Pașa din Vidin de preluare a tronului Valah în 1521. Deci nu era nimic deosebit ca beii de margine să-și forțeze cu armele propriile interese, uneori diferite de cele ale curții sultanale. Vlad ar fi reciclat pur și simplu strategia implementată cu atâta succes în incursiunile sale în sudul Transilvaniei, îndreptate împotriva opoziției valahe refugiate acolo, a pretendenților la tron și a grupărilor saxone care îi adăposteau și finanțau incursiunea la sudul Dunării, nefiind îndreptată împotriva intereselor directe ale sultanului, după cum nici cele din Transilvania nu lezaseră în vreun fel interesele regelui Ungariei. Vlad s-ar fi putut justifica față de sultan, argumentând că i-a pedepsit, vezi, Doamne, doar pe unii dregători otomani ce acționau contrar șefului, care oficial îl prefera pe el ca voievod. Să nu uităm că Vlad își justificase încetarea trimiterii tributului cu necesitatea de a folosi toți acești bani pentru combaterea adversarilor comuni ai voievodului și ai sultanului, adică pe transilvaneni. Așa vorbea Vlad față de sultan, însă noi trebuie să fim foarte atenți la cine ne referim. Este o greșeală capitală să băgăm în aceeași oală pe toți locuitorii unei regiuni. Nu muntenii s-au bătut cu transilvanenii atunci când Vlad a răvășit de 5 ori sudul Transilvaniei. Nici măcar muntenii cu sașii, ci partida loială a lui Vlad Țepeș, voievodul pe tron, s-a bătut cu unele partide săsești care le susțineau adversarii. Așa și în cazul nostru. Vlad nu i-a atacat pe otomani, ci anumite partide, grupări otomane care susțineau cu sau fără știrea sultanului, diverse grupuri de opoziție valahă și de pretendenți la tron. Din această perspectivă, Vlad Țepeș nu a atacat în iarna lui 1461-62 Imperiul Otoman, așa cum bobastic a pretins istoriografia română. Dacă îmi permiteți comparația, a fost cam ca Trump care a anihilat o anumită grupare aflată la putere în Venezuela pentru a acorda frâile puterii unei alte grupări tot chaviste. O operațiune chirurgicală, deci. Întocmai ca și cea a lui Vlad al nostru. În timpul acestor operațiuni militare speciale, Vlad Țepeș a atacat mai multe grupări ori entități oponente sau dușmane. Nu doar otomane,
și nu doar musulmane, așa cum vom vedea în episodul următor. Sunt dr. Adrian Gheorghe, membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum, care se ocupă cu strângerea, editarea, traducerea și interpretarea tuturor documentelor de orice natură și de orice proveniență de la și despre Vlad Țepeș Drăculea. Ca devotat logovăt al său, vă transmit urarea cu care Maria sa Vlad obișnuia să-și încheie scrisorile slavone. Și Dumnezeu să vă veselească. Amin.